Hello, internetule, și bine ai venit la un nou episod de Prima Impresie. De data asta o să fiu foarte rapid pentru că sunt zob de oboseală și e aproximativ 2:30 noaptea. Dar tocmai am terminat de jucat un pic de Battlefield 4 cu noul G203. Mă rog, nu e chiar nou, că moștenește foarte multe chestii de la G Pro și în esență e foarte apropiat de G Pro. Despre formă, cablu, toate chestiile o să găsiți detalii în review, o să fie link-ul în descrierea clipului. Ce vreau să vă spun eu acum foarte rapid despre acest mouse este că, frate, e cel mai bun mouse la 1.600.000-1.700.000 cât costă. Deci eu credeam că un mouse bang for buck este cu gar minus X3 pentru că are senzorul 3310, dar m-am înșelat pentru că senzorul de pe G203, un anume Mercury whatever, despre care nu se știu mari lucruri, e fucking good. Și o să vedeți în înregistrarea ce urmează, mă rog, sunt câteva fraguri din runda pe care tocmai am jucat-o. Mă rog, am zis că să lansez și eu Battlefield 4, să văd și cu noul update, dacă au băgat launcherul fără, cum se numea? Battle Log. Da, fără Battle Log și da, uite. au desfințat Battle Log-ul în sfârșit și am găsit și un match de Team Deathmatch, adică doar infanterie. Și cum zic, frate, what the fuck, hai să probez mouse-ul și e super șmecher. Deci worth buying. Asta e prima mea impresie. O să mai joc niște chestii în zilele ce urmează și în review o să aveți părerea finală, dar prima impresie este una excelentă. N-am fost încântat de un mouse ca acum, ba da, de Dream Machines am fost încântat. Dar ăla e ceva mai scump, în fine, materialele și build-ul sunt cam nașpa comparativ cu ăsta, deși e un mouse ieftin. Are o construcție foarte bună, e de fapt fratele mai ieftin al lui G Pro. Cam asta e, aveți înregistrarea, pa! Let's not give up. Come on.
get it.